Practic, vorbim de 6 comisii. Comisia juridică de la Senat, cea de la Cameră, Comisia pentru Egalitate de Șanse Senat-Cameră și Comisia pentru Drepturile Omului. Numirea celor 6 membri în colegiul director al CNCD. Se propune limitarea timpului de dezbateri de prezentare a fiecărui candidat. Vin pe rând și la microfon. Bună ziua, domnule președinte, doamnelor și domnilor parlamentari. Din 2010 până în prezent sunt membru în cadrul colegiului director. Nu faptul că am făcut parte dintr-o familie săracă, discriminată și batjocorită mă recomandă pentru a fi un garant al interesului public. Începând cu anul 95 am intrat în lupta pentru apărarea drepturilor omului la modul general și în special pentru romi. Pe ansamblu sunt nemulțumit de ceea ce s-a întâmplat până acum și consider ce s-a întâmplat în domeniul aplicării legii non-discriminării și activității CNCD-ului. La nivel universitar am introdus câteva cursuri unice în România pentru a sprijini cunoașterea în domeniul antidiscriminării și egalității de șanse. Vă mulțumesc frumos, am reușit să vă spun 2 argumente din cele 5. Cred că este important ca educarea să ia un rol central, să înțelegem cu toții că discriminarea nu este un concept abstract, provoacă daune reale și că este important să trăim într-o societate tolerantă. Constatarea, investigarea, analizarea cazurilor de discriminare împotriva persoanelor de etnie romă, diferite domenii, precum educația, sănătatea, violența în poliție împotriva romilor și locuire. Bună ziua! Crina Morteanu este numele meu. Țigancă din Ferentari până în 2000. În 2000 mi-am început activitatea în cadrul unui ONG rom, iar de atunci sunt romă, astăzi doctor în științe politice. Din punct de vedere profesional am lucrat timp de mai mulți ani în organizații non-guvernamentale pentru romi în special, dar și de drepturile omului în general. Și îmi doresc să revin în această instituție pentru a face ceva care îmi place. Am desfășurat o mulțime de cursuri în țară și în străinătate pentru a putea avea întotdeauna cea mai bună expertiză în domeniul muncii și al reglementărilor care au loc la nivelul Uniunii Europene.